anii de școală, clipele petrecute în liceu sunt de neuitat. Regretăm mult că anul acesta nu ne-a reușit să ne întâlnim, dar o facem virtual. Cu siguranță, amintirile de școală sunt prezente în fiecare casă. Cadrele didactice, profesorii, sunt mândre de absolvenții săi, de realizările și succesele dumneavoastră. Sperăm că anul viitor ne vom întâlni. Ușile Liceului Teoretic Mihai Eminescu întotdeauna sunt deschise pentru dumneavoastră. Sănătate tuturor! Câta oară de frumoși ani de școală, când purtam fundiți în păr, albe ca floarea de măr. Azi îmi amintesc cu drag cum treceam al școlii. Timpul este o valoare de sentiment. Pentru unii trece prea repede, pentru alții prea încet. Iar amintirea este o creație continuă. Ea este icoana timpului trecut. Fiecare din noi avem în suflet un colțișor destinat amintirilor, în special dulcelor amintiri legate de școală. Acel loc unde ne-am petrecut cei mai frumoși ani din viață. Lumea este într-o permanentă schimbare. Nu suntem cei care am fost ieri și mâine nu vom fi cei care suntem astăzi. Și numai școala este locul unde ne vom întoarce cu drag de fiecare dată, pentru a răsfoi din nou acele clipe petrecute alături de colegi și profesori. Noi, elevii claselor a 12-a a anului 2022, suntem bucuroși să fim astăzi prezenți la evenimentul virtual Întâlnirea cu absolvenții 2022. Întâlnirea noastră de astăzi va fi una neobișnuită. Dacă nu pot veni absolvenții la școală, vine școala la ei. În decursul anilor ne-a adunat la ore sunetul clopoțelului. Clinchetul lui a rămas până astăzi în amintirile noastre. Imaginați-vă că sunteți la prima oră, care începe cu apelul celor prezenți. Să începem! Promoția anului 2022. Prezenți! Noi eram școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, băurăm în fericiți. Școala mea cu meri în floare, ce în păr le tot prindeam, prima mea învățătoare, ce cu drag o ascultam. De aici am pornit în lume, de aici toate au început. Azi din nou școala ne adună, școala ce iubim noi mult. Să ne împletim cosițe cu fundițe albe în păr, să fim toți ca altă dată, curați ca florile de măr. Școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, băurăm în fericiți. Școala mea cu meri în floare, ce în păr le tot prindeam, prima mea învățătoare, de la ea toate învățam. Pentru toți învățătorii, cu buchete mari de flori, ne întâlnim cu toți la școală, să petrecem până în zori. Și acel fior fierbinte, ce să spun, mă îndemna când eram îndrăgostită, când plângea inima mea. Școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, băurăm în fericiți. Școala mea cu meri în floare, ce în păr le tot prindeam, prima mea învățătoare, ce cu drag o ascultam. Școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, băurăm în fericiți. Școala mea cu meri în floare, ce în păr le tot prindeam, prima
frumoși ani de școală, când purtam fundiți în păr, albe ca floarea de măr. Azi mi-amintesc cu drag cum treceam al școlii prag. Profesorii ne întâlneau, părinți pentru noi erau. Școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, vă urăm ani fericiți. Școala mea cu meri în floare, ce în păr le tot prindeam, prima mea învățătoare, ce cu drag o ascultam. De aici am pornit în lume, de aici toate au început. Azi din nou școala ne adună, școala ce iubim noi mult. Să ne împletim cosițe cu fundițe albe în păr, să fim toți ca altă dată, curați ca florile de măr. Școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, vă urăm ani fericiți. Școala mea cu meri în floare, ce în păr le tot prindeam, prima mea învățătoare, de la ea toate învățam. Pentru toți învățătorii cu buchete mari de flori, ne întâlnim cu toți la școală, să petrecem până în zori. Și acel fior fierbinte, ce să zbor, mă îndemna când eram îndrăgostită, când plângea inima mea. Școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, vă urăm ani fericiți. Școala mea cu meri în floare, ce în păr le tot prindeam, prima mea învățătoare, ce cu drag o ascultam. Școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, vă urăm ani fericiți. Școala mea cu meri în floare, ce în păr le tot prindeam, prima mea învățătoare, m-a întâlnit și azi la geam. Anii mei frumoși de școală. Mi-amintesc ca câta oară de frumoși ani de școală, când purtam fundiți în păr, albe ca floarea de măr. Azi mi-amintesc cu drag cum treceam al școlii prag. Profesorii ne întâlneau, părinți pentru noi erau. Școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, vă urăm ani fericiți. Școala mea cu meri în floare, ce în păr le tot prindeam, prima mea învățătoare, ce cu drag o ascultam. De aici am pornit în lume, de aici toate au început. Azi din nou școala ne adună, școala ce iubim noi mult. Să ne împletim cosițe cu fundițe albe în păr, să fim toți ca altă dată, curați ca florile de măr. Școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți
ce în păr le tot prindeam. Prima mea învățătoare, de la ea toate învățam. Pentru toți învățătorii, cu buchete mari de flori, ne întâlnim cu toți la școală, să petrecem până în zori. Și acel fior fierbinte, ce să zbor, mă îndemna când eram îndrăgostită, când plângea inima mea. Școala mea a doua casă, profesorii mei iubiți, suntem azi cu toți la școală, vă urăm ani fericiți. Școala